Deci începem cu baia. Are și întinzător de rufe, care este rabatabil, deci se poate strânge. Cabina de duș, care este aproximativ nouă, este încă în garanție, deci are 1 an și ceva. Aici este un cuier cu oglindă. Pe jos este gresie care imită parchetul, deci este ușor de întreținut. Perdele, draperii, birou de lucru, televizor color LG, aer condiționat, ferestre peste tot, e luminoasă, plase de țânțari la fel peste tot, lustră cu 4 becuri, dar chiriașul le-a scos pentru că sunt suficiente câte sunt în acest moment. Un dulap mare de haine. Acolo este combina frigorifică, mașina de spălat, toate într-o stare perfectă, centrala termică proprie, geamurile sunt mari, sunt rabatabile. Aceasta e o măsuță de sufragerie care are 2 taburete pe care se poate lua masa sau poate fi folosită ca măsuță de cafea. Bucătăria care are plită pe gaz cu 4 ochiuri, hotă și ce trebuie, iar această măsuță este o măsuță rabatabilă care poate fi folosită atunci când se gătește sau se poate plia ca să nu deranjeze.